Bun venit la Starea Nației, eu sunt Dragoș Pătraru, gazda dumneavoastră. Haideți ne grăbim, că e miercuri și dimineața a venit pe la noi, la Cafeneaua Nației, Alina Gorghiu de la Partidul Național Liberal. Ocolește foarte bine răspunsurile la întrebări, veți vedea în partea a doua a emisiunii și apoi pe net, pentru încă vreo oră, pe paginile noastre de YouTube și Facebook. Dar măcar nu pune zahăr în cafea femeia, deci e foarte bine. Rapid să vedem ce au mai făcut infractorii care ne conduc. În primul rând că doar asta iar de pe ei, cum să călărească definitiv justiția, PSD-știi îl bagă pe Tudorel la reeducare. Ia, Tudorele, să vin mâine cu tactul tuns și cu tăricianul de mână. Păi băiatule, au dat PSD-știi în el azi, de era cât paci să sară liberalii ca să-l scoată pe săracul Tudorel din mâna lui Mitralieră și a celorlalți. Au dat cum dau prietenii unii în alții prin Moldova, căsător de la bufet. Au dat cum o să dea Daniel în clopotul ăla mare de la catedrală, Dumnezeule. Bine că au depus liberalii moțiune, că nici nu știam cât de supărați sunt PSD-știi pe Nea Tudorel. Există o stare de nemulțumire pe care nu avem de gând să o ascundem în rândul parlamentarilor și nu numai, care trebuie lămurită săptămâna viitoare într-un fel sau altul. Acum PSD-știi au o supărare, zici că sunt niște pești de pe centură. Fă, Tudorico, tu credeai că te-am pus ministru să ne cânți la harpă? Ce dracu! Trebuia să dai ordonanțele alea de care avem nevoie. N-ai citit acolo în anunțul de angajare? Fustă scurtă, sânii mari, cracii până în gât. Pentru ce crezi că te-am angajat, a? Să te ducem la bibliotecă? Nu fă tâmpit-o, să te ducem la produs! Nu a dat ordonanța pe coduri, stăm cu codurile care sunt constituționale, articolele constituționale pe care dânsul nu le-a făcut. Ordonanța prin care se permite revizuirea celor care se consideră vinovați n-a făcut-o, deci dânsul își face o agendă proprie. A, e clar. Tudorel guvernează de capul lui. A luat-o pe persoană fizică. Îi sfidează. Cred că moare Dragnea când îl vede cu evaluările alea interminabile, cu ritmul ăla lui de scoate din sărite și o piatră. Serios? Lui Livache îi se apropie condamnarea și ăsta are vreme să pună toate virgulele când vorbește. Gata, Tudorele, gata, nu-ți mai merge. Luni e ședință, se ia hotărârea în privința ta. O să te lase repetent niște repetenți. Cam așa pare. Bine ați venit la Starea Nației. Ca să înțelegem ironia până la capăt, Tudorel Toader e acuzat că n-a dialogat. Și Tudorel a fost trimis să dialogueze. Și a dialogat Tudorel pe ordonanța a 7, a dialogat de dimineața până seara, cădea frânt, era plin de dialog din cap până în picioare. Așa se și culca, da, dădea din picioare când ajungea acasă. Soția îi spunea: Tudorele, Tudorele, ai umplut casa de dialog? Dar el era deja în lumea viselor. Visele lui, coșmarurile noastre. Dialogul a durat 2 ore. 2 ore. A fost un dialog deschis în care s-au adus argumente și contraargumente. Pe scurt, face Tudorel dialog și după aia modifică doar cum vrea el. Adică, bă, am înnebunit de tot. CSM dă aviz negativ pe modificările propuse de Toader, dar el tot le face. Dar face modificările ca să detensioneze atmosfera din justiție și le face peste capul CSM și cu judecătorii și procurorii în stradă. Fraților, nu se poate, e împotriva minții tot ce se întâmplă. Acum, bineînțeles, apare Veorica și ne pune placa. Păi ce? Ne-am consultat, ce? Ne-am dialogat, ne-am... Ce mai vreți? Mi se pare corect să avem dialog, un dialog constructiv. Îmi doresc acest dialog și pe mai departe. Păi ce dialog cu coană? Dacă oamenii ăia sunt tot în stradă, CSM a dat aviz negativ pe aceste modificări, iar voi ați făcut pipi pe aviz, ca să zic așa. Ce dialog a fost ăsta? A, dialog de la... Ia, băi, ia dialoghează-mă până-ți vine rău. Hai, hai, tu dialoghează acolo, îmi zici când ai terminat. Gata? Ai dialogat? Mai dialoghează, cum să nu, te mai las, da. Te închid în camera asta, când termin de dialogat, bați-mi perete, vin eu să-ți deschid.
Viorico, tocmai asta era ideea, fată. Să țineți naibii cont de ce spune CSM și de ce vor oamenii ăia din sistem care sunt în stradă. Păi vezi că ești capsic. Foarte interesant meciul dintre Ciordache și Tudorel. Nea Ciordache, zis și Scaraoțchi al justiției, un nene care a terminat facultatea undeva la demisol la o universitate aproape acreditată. Ei bine, Ciordache se dă vulturi cu Tudorel Toader, profesor de drept la Iași, până să înceapă să-i dea în cap justiției. Pentru că asta îl roade pe Tudorel când îl aude pe Ciordache că se dă în bărci pe chestii juridice. Taci, dracul, acum vorbești de justiție. Dacă te aveam student, te picam 10 ani la rând. Cam ăsta-i raportul Tudorel Ciordache, profesional vorbind. E limpede că aici e război și între PSD și ALDE, că ei au mai vrut să remanieze pe Tudorel în trecut, dar Tăriceanu a zis: opa, jos labele de pe Gargamel. A, mi-a plăcut asta, să se noteze. Vă răspund la un dialog pe care îl știți cu cineva care a fost fotbalist și acum ne dă recomandări. Ciordache a fost fotbalist, mă. Nea Ciordache, ai dat cu capul de bară? A? Era extremă? Ce jucai? Extremist? A sărit și Nicolicea, da. Când a văzut că frățiorul lui de facultate fantomă și de nenorociri e călcat în picioare de Tudorel, a sărit să dea și el. Doamne, doamne, cât de ridicol sunt băiețașii ăștia, Ciordache și Nicolicea. Rupi, dacă faci niște desene animate cu ei, doi șobolani ăștia cu creierul cât bobița de mac, personaje negative, spargi să mori. Acum vă dați seama, să sperăm că n-ajungem la situații de alea amuzante, dar și jenante. Să-l atace PSD-știi atât de tare pe Tudorel, încât să ajungă ăsta să fie susținut de magistrați. Îi și văd pe scările tribunalelor: je suis Gargamel. Jos labele de pe Tudorel, jos labele de pe justiție. Moțiunea împotriva lui Tudorel asta a arătat: că PSD vrea să-l dea jos, că Dragnea s-a săturat să-l ducă Tudorel cu amnistia de nas ca pe proști, că doar n-a sărit Ciordache de capul lui. I-a zis: nea Livache, rupe-l, Ciordi, rupe-l. Da, așa la lintă Livache, Ciordi. Vă dați seama cât de ciudată e situația dacă udemeriștii s-au săturat? Udemeriștii? Băi, scuzați-mă, dar să îngrețoșezi pe udemeriști, tăticu, trebuie să ai talent și să fii și foarte insistent. Deci nu putem să fim luați așa de pe o zi, pe alta, să părem că am vorbit degeaba, am lucrat degeaba, că am fost pur și simplu idioții utili, nu știu cui. Aoleo! Dar de ce nu puteți? Adică, reformulez, mă scuzați, de ce nu mai puteți să fiți idioții utili ai unora și altora? Că v-a ieșit de minune timp de 30 de ani.